I-au zis primul. Salutare Da. lume și bine v-am găsit la un let's play O cu nouă Royal serie. 2. Un nou let's play. Și sunt cu Alex care se bagă peste mine. Gata, mă, dai start. Primul let's play. Versus canal. Da. Primul let's play cu Meti. Da. La mine nu e primul let's play, la tine. Mamă, ce șmechere pozele astea. Ce șmechire pozele. Bine, Alex. Uite, frate, nu pot să mă joc. Păi? Nu merge textura. Ce textură, mă? La pământ, nu se vede negru pământ. What the fuck? Și văd că te dă de level 30? Da. Ia vino să vezi cum nu se vede. Uite-te pe Skype. Stai să bag punctele la invită. Așa. De ce dracu ți se vede așa? Nu merge textura, nu știu de ce, îmi dă mereu eroare la textură. Și nu știu ce să-i fac. Nasol, bă, nu știu ce să-i fac, bă. Hai că joc așa, dar nu pot să filmez. A, bă. What the fuck, ce alchimie asta? Mulțumesc. Uite, bă, are și curea implementată, bă. Unde e cureaua? Uite, e acolo, în stânga la inventar. Hai că e frumos serverul. Eu nu văd. Așa de început îmi place. Eu am apăsat pe toate astea. O, îți dă și un leu alb de o zi. Bă, unde e cureaua? Păi nu ți-o dă, mă, trebuie să o faci. Parcă se face la muzician. E greu? Da. Aoleu. E papuci de vânt? E papuș de vânt. Bă, ce ai, mă? Suie? Ce suie? Ce se strânsă lumea aici? E, mă? Mă, Switch are? Nu. F6 de pe... Stai că eu am pe F6 până filmare. Nu. Nu are. Bă, e papuci de vânt? Sunt, bă, sunt. Nu contează. Sunt, da, sunt. Unde? La negustorul de diverse. Ia uite ce frumos se ia. N-ar doi de mihuman e praf. Dar ce se întâmplă de... se strânge lumea acolo? Uite, oleu, era să zic că o bătălie 10 HP. General, nu e nimic. Nu e nimic? Ba e, dar nu e papuci de vânt. Bă, tu ești analfabet? Nu, mă, dar nu, de ce să vorbesc bine când vorbim între noi, serios. Bă, filmez. Serios? Te-ai sărisit-o. Bă, nu spusai înainte, lol. Dacă ai oprit-o. Și mantii de unde iau? Și armură. Asta e că văzut niște quest-uri. Pe praf, bă, slabo. Urși periculos. Tot așa, pe tine trebuie Tu ai așa. papuci de vânt? De o turmă de urși infometați, te rugăm. Din nou, Ăsta. scapă-ne împreunat. Vedeți că aici trebuie să puneți o cratimă, fraților, de frică acestor urși periculoși. Informație, ucide 6 urși flămânzi. Ok, hai să ucidem niște urși. O urgență pentru sat. De curând porcii au fost liniștiți, deși au... Ce, mă? De curând porcii au fost liniștiți, deși au cauzat probleme în trecut. Ai, mă? Ce logică are și asta? Acum cred că au turbat din nou. Te rog, războinicule, sunt sura, scapă-ne de acești porci blestemați cu 2 de ei și adune iară cratimă
pacea pe care o dorim atât de mult. Informație. Vedeți, modifica și pe aici, ucide 9 mistreți. Bă, îmi place serverul ăsta. Se vede că cine a făcut questurile alea, costurile. Ia uite bă, și tu o luai și o razna. Cine a făcut questurile astea e analfaberul. Bă, gata bă, nu mai face reclamă, că doar ce mă apucai de el. Reclamă negativă, desigur. Așa. Șmecherii. Are biologul, vedem. Cred că e biologul de la AP. Prima misiune. Salut, războinicule, încă o dată sunt Sura. Dacă vrei să avansezi pe acest server, atât în iteme cât și în LV. Trebuie să completezi toate sarcinile pe care le vei primi, aici încă un pe, de acum înainte. Prima ta sarcină este să omori câini blestemați. Infirmație, iară infirmație, bă! Ucide 6 câini sălbatici. Și câini și de toate, bă, dar ce e, bă, aici? Am și... de unde mi-au magiile? Că nu merge la alea. Aoleo. Dă-i bă relog. 6 urși. Periculos, prima am venit. Bă, dă-i bă relog. A, gata, mă merge. Așa. Copil, uite bă, frate, ce oameni, bă, ce oameni. Nu mai țipa. Nu mai țipa. Nu țipa. Nu mai țipa, că nu mai filmez cu tine. Dar nu țip. Așa. Deci vine de level 90. Și te omoară. Lasă-i bă, frate, bă, că ei nu poate să omoare alții, bă. Tu ai papuci de vânt? Nu, bă, nu, că nu-mi trebuie. Unde ești? Sunt la Amazoance. Amazoance, nu știu. Eu caut urși flămânzi, bă, dar nu cad aici. Sau, stai, că sunt și aici jos. Îți dă, ai o misiune, nu știu, s-ar putea să-mi dea experiență ceva. S-ar putea să nu-mi dea, s-ar putea să-mi dea armură, s-ar putea să-mi dea ceva. Hai să spargem primul metic. Sper să nu murim. Tu ai brățară și de-alea? Nu. A, uite, mai aveam un cufăr de 10 de luat, unul de 20. L-am făcut pale. Unul de 30. Bă, mori. Da. Așa. Unde ești, bă, că vin și la tine? Am un FMS, ăsta e competență. Îl punem pe ăsta. Unde ești, bă, că vin și eu? Ai plus 0. Bă, sunt la Amazoane, bă. În Bacra? Nu, mă, mapă nu. Așa. Costumul ăsta. Și altceva nu. Îți dă ceva costumul ăsta? Nu-ți dă nimic. Hai că avem elixir. Și avem și un cufăr. Uite, din cufere hexagonale cad costume. Păi, pe cufere? Da. Cufere clar de lună. Bine, mă. Bă, dar dau asta de mici. Tu ai armură? Nu am armură, mamă, și nu pot să sparg o piatră de 25. Bă, și cred că erau la negustori, bă, și eu nu stătui să mă uit. Și eu sunt pe la Amazoane. Gata, bă, mă enervai, bă, că nu pot să rezist, bă. Hai să termin misiunea asta, că poate îmi dă armură. Urs brun. Îmi dau de urs flămând. Oare o trăvită cade în V4? Ar fi fain. A, uite piața aia de 25. Sparge tu, dar eu nu reuși. Nici măcar magiile nu mi le luai. Mamă, și trebuie să mă duc să-mi iau și pastile.
Uite, îmi căză o scoică și nu-mi căză nimic din ea. Nici măcar nu e tradus, mă, Vere. Scrie că ai primit mușchel. Oare merită să joc serverul ăsta, mă? Mi-am spart mechin. Are ceva traducere pe aici și n-am ales eu. Piatra spiritului, scoică. Bă, ce pică, bă? Ți-a picat marmura de asta și... Șmecherii. Piatra spiritului, ți-le fur eu. Ok. Scoica a fost goală. Ok. Pană de scris. Cred că e cu puncte, cum am zis. Mușchel, ce e la mușchel? E client metin, e server file metin 2AP. Dar ce e la mușchel? Scoică? Da. Sele, mamă, ce sile, le-a fost ăștia să traducă. Da, bă, nu e tradus ăla din navigat. Urs brun, cred că trebuie să omor. Era un sura de 90 care te omora. Da, și un oar de 90. Dar nu înțeleg, frate, de ce se strâng la negustorul ăla de... Vrea să-i facă kill-uri. Nu. E un negustor aici, negustorul de diverse. Și toată lumea e aici. Uite, bă, SS-ul e un K. Și dacă îl vinzi... nu faci bani. Iau multe SS-uri de pe acum, că poate se scumpesc. De unde le iei? Viața mea. Iar băgai melodia asta? Eu? Ops, nu eu. Unde era? Așa. Trebuie să dau reload. Bă, frate, nu înțeleg nimic. Bă, nu știu, bă, ce e cu serverul ăsta, mă? Vin ăștia de 90 și te bat. Nu e tradus. Quest-ul de analfabeți. Nu de analfabeți, de agramați. Asta foare zicea de bine, mă. Bă, s-ar putea să aibă mai mulți, bă, că eu am văzut și oameni mari care nu știu să vorbească, bă. Ok. Hai să facem tăișul. Asta și asta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Știi că poți să-ți iei copyright, nu? Mai e greu, nu mă interesează, nu fac bani din YouTube. Păi da, dar să pierzi abonați. Ce, mă? Nu-mi pierd abonații, bă. Dacă îți dă copyright, destroy, nebun. Bă, nu, mă, se dă greu destroy, bă. Ba nu, dacă spui muzică de asta cum ar fi, te spui dubstep de gaming, no copyright, muzică după no copyright, te iei copyright dacă fac canal, șterge canalul. Aia. Asta e, fac altul. Eu vreau să mă distrez, nu vreau să muncesc pentru YouTube. Că și așa, ăștia de zi că muncesc, bă, eu consider că doar îți pierzi timpul, dar și așa ți-l pierzi jucând. E ca și cum îți pierzi timpul jucând și filmezi ca să vadă alții cum joci tu. Timpul ăla și așa îl pierzi că te joci. Da. Are logică, nu? Adică nu Da. vorbesc de-am proastă. Da. Ok. Hai să facem misiunile, știu că mai aveam 6 câini sălbatici, parcă. Băi, idiot rău, mechinul ăsta. 6 câini sălbatici. Mamă, ce repede merg. Deci că sunt la maraton. Hai o să băgăm. E metin de la praful, mă.
de-abia intră bonusurile. Frate, eu am... A, da, am văzut că se juca și Răzvan și a lăsat acolo comentariu, că eu l-am văzut pe YouTube. Că... Ia stai un pic. What the fuck, cum crești la câini, bă, ești nebun? Cum? Tu știi cum crești la câini? Păi aici fac Ce 40. Ce level ai? Stai așa că acum fac 31. Eu am 33. Dar în ce băgai eu aici punctele? A, mai am unul aici. Bă, e praf, nu bă, nu merită. De obicei la sura eu bag inătă full și apoi 2 dexteritate, 1 vitalitate. Nu-mi trebuie STR. Bă, sau... Bă, cred că... Bă, sunt but. Mă, cum era mă la sura? Mă, era inătă, STR și dexteritate, bă. Ce bag eu, bă, în vitalitate, bă? Bă, eu nu mai mă joc metinul ăsta. Hai, bă, mai dai o șansă că poate se rezolvă. Nu, frate, nașpa. A, uite, bă, și tu, vere, crezi la câini. Păi normal, dacă te dă level 30. Și faci și bani, făcui 5 capa la câini. E cam ciudat metinul ăsta. E cam stricat. Așa, dar ce îmi dete la misiunea aia, că nu văzui. A, 20 de scoici. Hai că deja făcui o perlă. Ați văzut ce bug? Deci fii și tu atent. Trebuie să iei scoicile să le pun pe 1 și dispărură. Frumos. Știu, capă forgotten la cărți. Frumos, da. Nu? Nu. Trebuie să iei cărțile să le pun pe 1, știi, din tabul ăla unde pui skill-urile. Și îmi dispăru, frate. Doamne, ce idiot metin. Eu n-am mai jucat pe sura de mult și nu mai știu cum jucam eu înainte pe vitalitate sau pe STR. Dar cred că pe STR băgam. Bă, fă și tu extragerea la giveaway. O fac în seara asta. Îi fă. O fac, frate. Hai, fă un film video, salutare glume. Ia uite, bă, și tu, bă, om. Lasă-mă, bă, că mai vreau să... Care e ăsta de final al tău? Ăsta de final, adică la ce te referi? Intro-ul de final. Intro-ul de final. Are logică, nu? E full de logică. Bă, eu sunt bolnav și tu reacționezi mai rău decât mine, bă. Și dacă mai... Dacă știți alt server ca lumea, unde să joc și eu, am chef să joc la vară. Deci eu am fost Masodion Gaming. Nu ai fost, bă, tu. Până la viitorul episod, vă salut! Până la viitorul episod. Bă, tu nici măcar nu știi să faci o încheiere, bă. Bă, cine ți-a zis, bă, ție că ar merita să te apuci de YouTube, bă? Eu. Te-ai mințit, bă. Haide, bă, închide videoclipul. Uite, și tu nici măcar nu e tradus, vere. E praf. Și asta nu e AP, că AP-ul era tradus. Deci, dacă se muncește la serverul ăsta, ok, dacă nu, eu m-am lăsat. N-are niciun sens, E praf, e muci. Sau poate descărcai altul, dar nu, că ăsta e de pe canalul lui domnul Solozor. E praf, nu, frate. Și ălălaltul de-a mai făcut Solozor promovare era cu Winstall ăla de... Winstall, da. Mă, dar ce am de mi se încurcă limba? Azi ne apucăm de Sims. Bă, tu n-ai ce faci acasă, bă. Nu mai vreau un meeting ca lumea, bă. Ce? Eu vreau un meeting ca lumea. Eu primi filmare? No. Salutare lume! Salut, bă, salut, bă, salut. Și bine v-am... Bine v-am ce? Stai mă gândesc. Bă. Deci cam atâta pentru acest episod. Eu am fost Masodion.
Și nu uitați să like și subscribe dacă v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, dați 10 de dislike-uri. Intrați pe 10 conturi, dați dislike. Aha, din 10 conturi faci 10.000 de dislike-uri. Păi da, bă, se uită mulți la tine, știi? Scuzați că am filmat cu ăsta, că n-are niciun sens. Nu știu de ce, că vrea și el să filmeze. Nici măcar nu-i se vede textura la Meti. Păi du-te, bă, frate, dacă nu merge, trebuie să schimbi Windows-ul. Tu faci de ceva timp așa. Da, uite, la RAW Forgotten astea merge. Deci n-am mai văzut de mult un Metin unde să fac level 33 la câini. Cum să nu vezi, mă? Unde, bă? Eu n-am mai văzut. Unul ai tăt. Pe la te rup, te fac muci. Bine, frate, așa e ca tine. Am level 110, mă. Și pe aia 250 fără mal. Deci, și nici eu n-am mal. Ce scrie de... Deci, cam atât. Nu uitați de like și subscribe. Până data viitoare. Sper că v-a plăcut. Salut! Dai, bă, odată! Hai, bă! După Metin. Ăsta e și... Și Skype-ul meu, dacă vreți să-mi ziceți servere, bă, gata, bă, țin conferința, lasă-mă să termin aici. Ok, fraților. Și cam atât a fost și cu serverul ăsta. Doamne, mă, de ce ai de râs? Lasă-mă să termin. Încă o dată, cam atât a fost și cu serverul ăsta. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Și la mine subscribe. Nu-l ascultați. Da, și la dați mine. Acolo, aveți un buton mare. Vă fac hack-uri. O să mor dacă nu ți închid. Dați acolo un like și un subscribe și un comment. Știți de ce? Like-urile o să apară acolo la voi. Adică voi mi-ați dat mie like și lumea o să vadă, bă, omul ăsta poate face let's play-uri ca lumea. Hai să intrăm să vedem. Da. Stai un pic, bă, că item shop-ul e stricat. Ok. Ați înțeles voi ce vreau să zic. Da. Stați pe ață, pe fir, pe ce vreți voi, că fac extragerea la giveaway de pe Forgotten și de pe Leonis. Și la mine nu uitați să dați un subscribe, că voi face și eu niște giveaway-uri. Minte că n-are cu ce. Ba da, cu ce. Așa. Bă, gata, bă, ți închid dacă... Deci gata, lasă-mă să fac cheie. Pace, oamenilor.